Dacia a lansat imediat după Revoluția din 1989 un automobil ce se dorea aduce un restart industriei auto românești în ton cu trendurile internaționale. Dacia 1325, botezată Liberta, se dorea a fi un hatchback cu dotări noi, moderne și cu o campanie de marketing îndreptată spre tinerii dornici de libertate și focusat să adopte valorile occidentale. Pobosind pe planșetele proiectanților în plină epocă de aur, Dacia 1325 s-a vrut a fi un autoturism realizat după o concepție total nouă. Dar în urma prețioaselor indicații, orientări și reorientări venite din partea specialiștilor multidisciplinari din conducerea PCR, a rezultat un produs care nu putea să nu poarte amprenta acelei perioade. Noul model a avut de suportat efectele economiilor cu orice preț, fiind obligat din start să păstreze cât mai multe elemente constructive din compunerea modelului Dacia 1300, bătrâna doamnă care a însoțit copilăria sau tinerețea multora dintre noi. Trebuie subliniat însă meritul colectivului de specialiști al Institutului de Proiectare în domeniul autoturismelor din Pitești, care cu toate restricțiile impuse au reușit totuși să realizeze o mașină cu o linie nouă, elegantă, care reprezintă un pas înainte în evoluția produselor Dacia, se spunea într-unul dintre materiale de promovare al acestui model apărut în presa din anii 90. Datorită Revoluției, numele de Liberta avea o conotație mai specială, gândită să exploateze dorința oamenilor de libertate. Dacia 1325 a fost în esență un derivat al modelului 1310, succesor al modelului Dacia 1320, ce se remarca prin spatele cu linii de hatchback și stopurile redesenate. Deși aproape toată mașina arăta ca o Dacia obișnuită, aripile spate, stopurile modificate și haionul o fac să fie ceva mai specială. Acest model a fost produs începând cu anul 1991 în aproximativ 5200 de exemplare și a fost gândit inițial pentru a deschide brandul către tineri, când o mașină cu o tentă mai modernă. Caroseria în două volume cu 5 uși, acestui model are două variante de finisare, TX și TLX. În zona părții față sunt prezente următoarele elemente noi: grila și capota motorului redesenate, compartimentul motor restudiat, obținându-se astfel o absorbție mai bună a șocului în cazul coliziunilor frontale și implicit o mai bună protecție a șoferului și a pasagerilor. Faruri rectangulare, cu lampă de semnalizare a direcției atașată la far și cu lămpi de poziție adecvate. Masa proprie a autoturismului a fost micșorată prin eliminarea zonelor acoperite de barele parașoc față și spate, ceea ce contribuie în final la o scădere sensibilă a consumului de combustibil, scria în același material de promovare. Dacia 1325 beneficia de o motorizare de clasă medie, putând să opta pentru motorul de 1397 cm3, ce echipau autoturismele Dacia 1410 sau noile motoare modernizate de 1289 de cm3. Acestea au arborile came dotate cu chiuloase, acționarea făcându-se prin intermediul unei curele dințate Pirelli, garantată 50.000 de kilometri, se spunea în materialul de promovare. Din păcate, Dacia 1325 nu a avut succesul mult dorit. A fost produsă în numai 5200 de exemplare până în 1996, când producția a fost oprită. În acea perioadă, românii își aduceau masiv mașini la mâna a doua din Occident. Multe exemplare au fost exportate în Grecia, China, Ungaria și Bulgaria. Succesul a fost însă destul de mic, deoarece prețul era prea mare, chiar mai mare decât al modelului Break, foarte dorit de către clienții chiar și în anii 90, lucru care a dus la oprirea producției și lansarea unui nou model, și anume Dacia Nova.
Dacia Sport a fost primul și singurul cupe veritabil românesc. Puțină lume știe că mașina a fost construită cu o serie de artificii tehnice ieșite din comun, printre altele fiind singura mașină din lume cu 2 parbrize. Mașina a fost construită de altfel manual din piesele de Dacia berlină, rezultatul fiind însă o mașină unică la nivel mondial. Uite Dacia. Uite Dacia. Dacia 1310 Sport. Prima Dacia Sport a fost construită în 1979 pentru EREN, adică Expoziția Realizărilor Economice Naționale din București. Mașina ce purta numele Dacia 1300 Sport Brașovia a fost realizată într-un singur exemplar de către Dacia Service Brașov. Și aș încerca un alt reglaj la avans. Ce îmbunătățire ați făcut? Am modificat arhitectura camerei de ardere și am realizat un nou profil de camă. I-am îmbunătățit recordul. Abia în 1981, uzina de la Mioveni lansa oficial cu ocazia TIB 1981 varianta de serie numită Dacia 1310 Sport. Până în 1985 aveau să fie produse 1000 de exemplare, fiind ușor de recunoscut după portierele scurte folosite de la Dacia 1310. Abia în 1985 era lansat modelul cu ușile lungi Dacia Sport Coupe. Mașina a fost produsă între 1985 și 1992 în peste 5.000 de unități, 200 dintre ele fiind exportate în Grecia. Hai găviți! Dacia Sport s-a vândut în cele două variante 1310 sau 1410 cu motoare diferite. De fabricare s-a ocupat platforma Iadsa Ștefănești, nu uzina de la Mioveni, unde era asamblată mașina rind de 4 bucăți pe zi. Dincolo de numărul de mașini produse, destul de mic raportat la potențialul acesteia, cea mai mare provocare a inginerilor a fost să construiască acest cupe pe baza pieselor obișnuite, de la motor la caroserie. Prima decizie, una menită să-i accentueze aspectul sportiv, a fost să reducă dimensiunile mașinii. Dacia Sport a fost cu 24 de centimetri mai scurtă decât o Dacia berlină. Inginerii au apropiat punțile și au redus înălțimea cu 8 cm, încercând astfel să-i ofere un comportament mai bun în viraje, urmarea scăderii centrului de greutate mai aproape de asfalt. Dincolo de aceste modificări, aripa spate a fost prelungită cu un panou care venea sub geamul spate lateral, iar stâlpii plafonului din mijloc și din spate au fost scurtați ca să-i dea o cădere acoperișului. Cum bugetul era limitat, inginerii au făcut majoritatea pieselor manual, adaptând piesele de pe Dacia berlină. Una dintre modificările decise în 1985 a fost să folosească portiere speciale mai lungi decât cele obișnuite cu 15 cm. Și acestea au fost realizate empiric prin prelungirea cu niște bucăți de tablă. A mai fost nevoie de încă un artificiu, au fost realizate geamuri noi și chedere mai lungi. Însă cea mai originală schimbare a fost cea a lunetei, pentru că plafonul era coborât, luneta originală de la un Dacia 1310 nu mai putea fi utilizată și nicio ușă de portbagaj standard, astfel că inginerii au decupat o ușă standard până s-a potrivit. În ceea ce privește luneta, au ales soluția de a-i pune un parbriz ceva mai înclinat decât cel de pe față. Asta a făcut din Dacia Sport să fie prima și singura mașină de serie din lume care a utilizat același geam, parbrizul, atât în față cât și în spate. În ultimele versiuni ale mașinii, luneta a primit chiar și un sistem de dezaburire. La interior, cum mașina era mai scurtă, inginerii au trebuit să modifice atât bordul cât și amplasarea scaunelor. Dincolo de faptul că a primit noi amortizoare mai scurte pe puntea spate, cei de la Dacia au înlocuit bancheta de 3 locuri cu una de 2 locuri pentru a avea spațiu în laterale pentru elementele suspensiei. În plus, au coborât-o puțin mai jos pentru ca pasagerii să nu dea cu capul de plafonul teșit. Instrumentele de bord au rămas aceleași, dar pe planșeu a apărut inscripția Dacia Sport și la unele versiuni o serie de elemente din plastic cu un aspect agresiv.
Vrei să vezi cum e pe la 50 și ceva la oră? Testează acum noua Dacia Sport pentru a simți adevăratele senzații ale condusului la maxim. A fost Dacia Sport o mașină bună? Mulți spun că da, având în vedere că a concurat peste 20 de ani în circuitele automobilistice. Era o mașină agilă, dinamică, cu direcție bine calibrată și care se ținea bine pe roți. Nu excela la capitolul confort, dar nici nu cred că era cineva interesat de acest capitol. Dacia 1410 Sport era mai ușoară cu 100 de kg decât 1310 și cea de competiție era dotată cu două carburatoare dublu corp orizontal. Lucrat motorul, cutia de viteze, cu alte rapoarte, cutie cu 5 trepte, dezvolta aproximativ 120 de cai. Viteza maximă nu era mare, era cam 150, pentru că era cutia de așa natură încât să facă repede viteză, nu viteză de vârf. Soluțiile pe care le avea Dacia, o soluție de suspensie, de exemplu, era foarte bună pentru drumuri accidentate, pentru drumuri grele. Deci soluția asta a fost avantajul ei. În anii comunismului, Dacia Sport era un adevărat trofeu greu de obținut, cu pile și relații la partid. Minunat! Un timp extraordinar, tot și director. Era mai scumpă decât o Dacia berlină și mai performantă. Iată ce mașină spectaculoasă! Un lucru e sigur, dincolo de discuțiile legate de fiabilitate, întorcea cu siguranță ochii celor care o priveau. Iar pentru un tânăr din anii comunismului, să aibă o Dacia Sport însemna să aibă un adevărat magnet la femei.